Eu voi fi omul cu plicurile. De fiecare dată când o să mă vedeți în această vestă, eu o să vă dau vouă challenge-uri sau o să analizez dacă le-ați îndeplinit sau nu. Trecem deodată la fapte și primul challenge. Deci, bine ați venit! Sunteți 3 protagoniști. Aici avem în spate 3 SUV-uri. Volvo XC40, Volvo XC60 și Volvo XC90. Toate cu tracțiune integrală. Fiecăruia dintre voi, deci, îi va reveni prin tragere la sorți câte unul din aceste SUV-uri. Deci vă așteaptă 3 zile de aventuri, provocări, frig, îngheț, poate și leac de noroi. Toate vor fi pe Moldova, evident, toate locurile vor fi departe de civilizație și eu voi fi cel care vă va urmări și vă va da noi provocări. Nu vă așteptați la provocări așa ușoare, încercați să gândiți larg, inteligent, unde trebuie în echipă, unde trebuie așa mai independent, trebuie să aveți uneori și spirit de echipă. Deci, aventura autentică e cheia la ceea ce va urma și iată și cheile propriu zise la cele 3 mașini. Acum, din aceste 3 plicuri, voi alegeți fiecare câte un model prin tragere la sorți și eu vă mânesc cheile. Începem. Cine este primul? Victor, eu sunt. Ok, eu îmi doresc oricare mașină, pentru că de fapt toate sunt perfecte, ideale. Să aleg mijloc. Ho! XC90. Normal. Ho! Spune că să nu lupți cu ceea ce nu poți schimba. Am zis că nu lupta cu ceea ce nu poți schimba, că oricum natura are grijă de toate. Mersi! Deci, ia să vedem noi lui Dan și... Dă să-l iau pe ăsta de desubt. Și direct acolo am ujurit în jăgule. Să vedem aici. Tak, eu sunt cu XC40. XC40, poftim. Cheia. Și tu cu XC60, deschide plicul, arată. Da, să mă uit dacă nu... Poate s-o chica vreo Dacia Logan. XC60. XC60, poftim cheile. Nu și băieți, începem? Începem? Hai! Nu și băieți, trecem la următorul plic. Acum că aveți mașinile, putem să începem și aventurile, nu? Deci, în primul rând, veți merge cu toate 3 mașini la pompă și veți face plinul celor 3 SUV-uri. Și imediat vine provocarea. Fiecare dintre voi primește un buget de câte 2000 de lei pentru a merge cu mașina și a se aproviziona în așa fel încât să fiți autonomi 3 zile. Ce înseamnă autonomi? 0 magazine, 0 restaurante, 0 hotele. Așa. Deci aveți 3 ore la dispoziție doar pentru a vă umple portbagajele cu ceea ce credeți voi că e necesar pentru a supraviețui și la ora 12 ne dăm întâlnire tot aici. Hai! Let's go! Să încercăm noi să vedem cum ne descurcăm cu ceea ce am luat de la InStyle. Afară e cam frig, dar cred că ne descurcăm. Am vrut să zic ceva despre
despre gabarituri și despre parcare. Eu în Estonia, locuiesc în Estonia, avem un automobil mic, care credem noi că este unul foarte ușor de parcat în oraș. Dar acum am parcat între câteva automobile, în un spațiu foarte limitat. Și încă o dată, automobilul ăsta se comportă absolut perfect. Deci, intuitiv înțelegi unde să te parchezi. Sistemul de bord care are camere la 360 de grade îți permite să vezi absolut tot ce se întâmplă în jurul mașinii tale. El este un sistem foarte intuitiv. Deci, e un automobil mare, dar foarte ușor de parcat, inclusiv și în trafic foarte dens în oraș. Nu știu, băieți, gata cumpărăturile? Da, Și ați luat bun. foarte rapid. Ți-am luat bun? Da. Haideți să vă arăt eu ce am luat. Răsărită ceva, n-ați luat? În primul rând am reușit în timp, chiar am un pic mai rapid decât am programat. Aha. Pentru că, spre fericirea noastră, traficul în oraș nu era atât de mare. Se Deci am luat vede. eu. Eu vin din Estonia și în general din nord, unde natura este un cult, unde atunci când este soare cum este aici, toată lumea este afară. Dar totodată am încercat să luăm ceva ce este strict necesar. Deci am luat câteva produse, pâine, ceva carne pentru niște tartine, câteva legume, câteva fructe. Am loc de orbi. Da, obligatoriu, este antivirus, cum numim noi. Ok, deci am luat ceva mâncare și totodată o bucățică de carne care de seară o să facem la ceaun. Ok. Pentru toți camarazii noștri am luat câteva lucruri foarte interesante de la Volvo, care să le purtăm cu noi permanent. Desigur, o sticluță perfectă pentru apă, apropo pentru voi toți. Aici dimineață o să încercăm să facem ceai, dar cu ce găsim în pădure. Deci nu ceai propriu-zis, dar ce găsim în pădure. Și Volvo au aceste termosuri mici care să le folosim pe parcursul întregilor zile. Apoi avem așa un fel de chestii pentru ceai, cafea, apă, care iarăși mi se pare una foarte, foarte utilă, cu un clicker de genul ăsta. Și apropo, toate trei mașini am văzut că au locul ăsta special, care este foarte comod. Nu știu de ce, dar am luat și câte o umbrelă. Probabil că o să facem niște fotografii bune cu ele și dacă vă apropiați un pic o să vedeți că avem aici și sac de dormit. Avem scaun, care o să încercăm să le folosim, o să vedem. Și avem de așternut pe jos, pentru că, de exemplu, împreună cu Dan, noi am fost vara trecută 10 zile în Norvegia. Noi am avut un sistem, că am avut un camper, dar noi am preferat să dormim afară. Și 10 zile noi le-am dormit afară. Vreau să încercăm și Republica Moldova același lucru. Cam pe scurt ce am selectat eu în acest timp. Așa, dar ce am luat eu pentru expediția noastră scurtă aici prin Moldova? Eu am luat în primul rând un cort, un sac de dormit și felinare, fiindcă suntem puțin de noapte. La băieți mașini sunt mai mari, poți doarmă și să încerci să doarmă și în mașină, dar asta e mașina cea mai mică, așa că cortul și sacul de dormit o să fie de folos. Noi avem experiența cu Victor să dormim după cercul polar de nord, așa că aici în Moldova ne descurcăm noi în cort dacă o să fie necesitate, cu atât mai mult că avem și echipament. Restul, mâncarea și toate astea sunt la băieți. Da, Dan, ai avut dreptate, XC60 este într-adevăr mai mare. Eu am fost chiar impresionat de cât de multe lucruri au încăput aici. Eu m-am gândit să avem ocazie poate să stăm un pic așa mai lejer la aer liber. De asta am luat și niște scaune și o masă, chiar am aici, am încăput pe toată suprafața. Nu le-am cumpărat, le-am luat în chirie pentru că altfel nu mă încadram în acel buget. Apropo, am luat și o funie de tractare chiar de aici, de la Bemol, pentru că m-am gândit că s-ar putea să se întâmple și o asemenea chestie, să rămânem pe undeva împotmoliți și ne ajutăm reciproc. Și am mai luat și câte ceva pentru a aprins focul, ca să putem face un foc de tabără de seară. Și neapărat m-am gândit și la cafeaua de mâine dimineață, dacă toți suntem autonomi, că nu o să avem, nu ni se dea voie să bem undeva o cafea la o stație, bem pe undeva. De asta am luat o soi de cafea care se prepară în regim spartan. O să gustăm mâine prima dată cum se face asta și cât de bună e de fapt cafeaua aceea. Așa, dragi participanți, după cum știți, și în Moldova sunt păduri frumoase. Aici, pe acest card, sunt coordonatele unui punct izolat, îndepărtat. Stați că l-arăt invers. Asta îl fotografiați, îl scrieți undeva, da.
Se află într-o pădure a Moldovei, deci astăzi, cel târziu, la ora 16:00, trebuie să ajungeți la acest punct de destinație. Puteți alege orice traseu, dar e foarte important, trebuie să evitați să vă împotmoliți undeva. Dacă se împotmolește măcar unul din voi, din păcate, veți înopta în aer liber. Dacă întârzi măcar unul din voi, la fel, înoptați în aer liber. Dacă se împotmolește unul și altul nu ajunge în timp, tot înotați în aer liber. Înoptați în aer liber. Și dacă nu ajungeți la timp, la fel înoptați în aer liber. Dacă ajungeți tot normal, veți avea parte de un pat călduț, frumos. Da. Și a doua parte a acestui challenge. Pe traseu ar trebui să vedeți 4 sculpturi din lemn. Ele sunt, de fapt sunt mai multe aici, ele sunt afișate pe această imagine, vă dau la fiecare câte una. Trebuie să le găsiți și să vă faceți o poză împreună cu ele. Dacă ratați locul ăsta sau vă împotmoliți iarăși, și facem înoptați în aer liber. Șansele să înoptați în aer liber sunt mărișoare, așa, dar dacă lucrați în echipă ar trebui să dormiți așa frumușel la cald. Alt indicator nu ne da. Nu, asta ajungeți în punctul de pe cardul ăsta. Ăsta e punctul final. Da. Și pe drum aveți astea, trebuie să vă faceți o poză cu ele și cu mașinile cu vă în cadru și cel mai important să nu vă împotmoliți nici unul. Fie că sunteți pe XC40, 60, 90, nu contează. Tot e clar? Am înțeles, Clar. Let's go! Deci, așa, avem coordonatele pe care trebuie să le introducem. 47.299, locație primită. Ok, 59 de kilometri în linie dreaptă de aici. 78 de kilometri pe traseu. Deci avem 78 de kilometri până la destinație și undeva pe traseu trebuie să nu scăpăm acest loc. Prieteni, noi am ieșit la traseul Chișinău-Ungheni, renumitul traseu care se repară de mulți ani, dar spre mirare văd că porțiunea asta e reparată foarte bine. Vă ați mai fost pe aici recent? Da, eu am fost pentru că noi avem câteva proiecte aici la Ungheni. Și eu mă mir că ea lucrează chiar și acum, dacă ați văzut, este tehnică, acum au fost recent pe stânga. Da, dar în sens că văd și marcaje pe drum și adică parcă e așa, pare chiar terminat porțiunea asta cel puțin. El pare mi se chiar e practic e finisat până la cu mici porțiuni cu care sunt lucru, el e practic tot finisat. Nu... Ok, văd că multe semne de circulație, tare ok făcut, apropo. Eu m-am uitat, apropo, că destinația noastră e undeva într-un drum cu acces limitat. Până când noi mergem pe asfalt și civilizație, adică sper că amuși vine ceva mega provocator, că deocamdată mergem relaxat și savurăm confortul în Volvo-urile noastre. Nu știu cum voi cu mașini mai micuți, eu mă simt absolut încrezut în bolidul meu. Da, Victor, tu ai avut azi marele noroc de a lua cea mai mare mașină. Păi eu am zis, nu are niciun fel de sens să te plângi pe ceea ce nu poți schimba și să te lași un pic în voia sorții. Uneori asta ajută. În cazul meu a ajutat perfect. Dar știi, s-ar putea să nu te ajute în off-road, când vine să nu-ți vină timpul, dacă o să avem undeva noroi, glot, nu știu, teren moale, să ieși cel mai greu dintre toți și că lungimea asta ta mai mare s-ar putea să te pună în dificultate. Corect, numai că eu prefer să vorbesc la timpul trecut ce s-a întâmplat sau se întâmplă, dar cu variantele tale ipotetice. S-ar putea întâmpla asta pe mine nu mă impresionează. Eu ce-i cert și indiscutabil este faptul că cele mai frumoase fotografii o să fie
ale mele, nu ale voastre. Măcar că la mine e cea mai mică mașină, în schimb e cea mai frumoasă culoare. Da, asta a fost o încercare greu. Ai de a evidenția cât de frumos ești tu, probabil. Nu ne impresionezi nici cu chestia asta. Da, Dan, tu azi ai avut marele noroc să iei mașina albastră. Noi suntem amândoi așa, fără culoare, negri. Noi le modești, știi cum așa, fără culoare, negre, în schimb... Mult mai bune mașini. Dar ce spuneți voi? N-aveți ce spune altceva decât asta. Băieți, dar mă tem că să vă fac dușmani dacă să vă spun, dar îmi pare că mașina mea e unica care are masaj. Dar tu ai zis că ai masaj la scaune, la Volvo tău, la XC60? Da, vă imaginați, mașina mea are masaj. Masaj la amândouă scaune frontale, regimuri, alegi mai mult spate, mai mult zona shoulderilor, deși ca într-un salon de spa aici. Dan, dar mâinile când se îngheață ție, cât timp îți durează că te încălzești? Pentru că, de exemplu, la mine volanul se încălzește. Tu ce faci? Bagi mâna în apă fierbinte? S-a găsit. La toți se încălzește, numai la tine. Da, Victor, aici tot se încălzește, că noi suntem cu mașini scandinave și acolo e frig. Și chiar și parbrizul se încălzește. Victor, eu sigur că dacă tu ai plecat acum din țările nordice, acolo brusc s-a făcut și mai poți să mărăi decât este și ninge și plouă. Dar mie îmi place că azi în sfârșit văd soare, că eu sunt venit o săptămână, de vreo 10 zile venit din Spania și că am venit de acolo numai ceață și numai nori și în timp întunecos, dar astăzi e prima zi cu soare și cu tot altă dispoziție. Asta probabil este evident de unde, nu? Da, tot e datorită ție. Fără tine nu știu ce facem noi aici. Prieteni, eu nu știu dacă voi sunteți suficient de aproape că să mă auziți, dar avem o mică problemă. Statuile au dispărut. Eu am găsit locul în care ele trebuie să fie, dar statui nu mai sunt. Cine spune că nu mai este zăpadă în Moldova în ianuarie? Ia uitați-vă aici în rezervație, încă avem zăpadă pe jos. Acum eu trebuie să încerc să ies de aici, pentru că e zăpadă și e destul de moale de sub. Eu sper că tracțiunea integrală și anvelopele Yokohama pe care le avem nu o să mă dezamăgească și o să reușesc să ies pe acolo, că văd că e destul de abrupt și moale de fapt terenul. Hai! Îmi pare că am găsit statuile. Cineva le-a depozitat de aici, în partea asta. Acum dacă le pozăm pe ele chiar așa depozitate cum sunt, Vicu nu o să mai poată spune că nu ne-am îndeplinit misiunea sau orice altceva. Hai să vedem. Iată-le statuile noastre! Ia uitați-vă. Exact ca în poză. Nu știu ce personaje reprezintă ele. Poate și Vicu știe mai bine. Dar cert este că sunt aici. Dacă sunt aici, înseamnă că erau acolo unde de fapt spunea sarcina noastră. Super!
Salut! Ei, da, dar și așa fresh. Salut! A? Ne-am înveselit un pic. Dan e cel mai norocos găinaț fix pe fereastră, da? Cam greu, băiței, cam greu. Dar și întuneric. Da? Am încurcat 2 drumuri, da. Ați avut o leg de off-road, măcar o roată în sus, o roată în jos, A fost. murdare O așa să vă arătăm mașinile. niște poze mai târziu, o să vedeți. Da. A fost. Pentru că am vrut să intrăm în zona cu statui, dar acolo nu era... Nu erau un statuite. drum de acces. De fapt, Țineți minte practic care a am fost balansat challenge-ul. între Prima parte ați îndeplinit-o, ați ajuns la punctul de destinație. Cum v-ați descurcat cu hărțile? Normal, destul de repede. destul de bine. Destul de bine. A doua parte a challenge-ului erau selfie-urile, nu? Hai, arătați. Da. Veniți cineva să... Eu o să râd, dar din păcate la mine nu o să fie cu Uite, îți figuri. arăt și eu, Așa. dar e fără figuri, adică locul acela l-am găsit, l-am comparat, dar nu Ia sunt arată. figuri. Și tu fără figuri. Ideea în challenge era mașina cu figurile. Da, dar nu erau figurile, înțelegi? Erau Băieți. le-am găsit după asta depozitate. n-am- Ia arată tu. Băieți, îmi pare rău, dar profesor de geografie din mine Uite-l. a câștigat și eu într-adevăr am găsit figura. Da, băi, așa trebuia. Figurile în cadru și mașina în cadru. Asta era partea challenge-ului. Să mă uit și eu? Ia uitați. Deci, bravo. Deci 5 ani de facultate. Dar unde ai găsit-o? Nu știu, pe... Victor e bravo, nu? Antrenament. Trebuie să recunoaștem. Victor e bravo, dar de suferit să aibă de suferități. Știi de asta? Și nu le-ai spus. Pentru că în challenge spunea că dacă măcar unul se împotmolește sau nu îndeplinește condițiile, dormiteți afară. Ok, asta e un pic nu-i cinstit. Dar eu sunt de acord. Lucruri de pentru că noi echipă, suntem, trebuie să conlucrăm și așa mai departe. eu sunt gata pentru că noi ne-am echipat pentru asta. Și 2, atunci când m-am pornit, când am primit invitații de la Elie să fiu parte din această aventură, de fapt eu am contat pe faptul că noi o să dormim afară, pentru că spuneam că Multe vorbe, eu cred că trebuie de vara pus asta- corturile, vara asta, de băieți. exemplu, Noi am fost și am avut posibilitatea să stăm în camperul nostru, dar noi am stat 10 zile la rând, la 600 de kilometri mai nord de cerc polar de nord și am dormit Așa în... că o noapte... Aici e la voi Turcia, Antalya, da? Nu ne speriați cu Ne-am chestia. descurcat Prieteni, cumva. înseamnă că voi puneți cortul, așa înțeleg. Nu voi puneți cortul, el măcar o îndeplinit ceva. Te învățăm să Învățăm, punem... las să facem. Da, E simplu. Hai că eu chiar vreau să mă învăț. Noi Hai, și după ce faci cortul, după ce puneți cortul, Mersi. există Mersi. următorul Mersi. challenge. Scuzați, Ia uite, scuzați, băieți, este aici. dar- Mai este un challenge? Normal, ăsta e ultimul episod de azi. Wow. Pune așa pe asta. Așa. Deci, băieți, să trecem la următorul challenge din următorul plic și el sună cam așa. S-a lăsat noaptea, deci ar fi bine să vă gândiți la cina voastră în aer liber de astăzi. Aveți o singură șansă de a prinde un foc. Puteți pregăti surcele, oricât doriți, dacă găsiți niște cioclej, nici o problemă, dar puteți încerca să le aprindeți doar o singură dată cu orice brichetă sau chibrite pe care le aveți la îndemână. Dacă nu vă reușește, rămâneți și fără cină și fără foc, așa că ar trebui să... 3 bărbați cred că aprind un foc, nu? Da, din 3 1 s-a descurcat. cred O că încercare de fiecare sau Care încercare ideea? în total? Sau e de echipă lucru? Hai câte una de fiecare. Rămânem și fără... Toți 3 fără cine. Hai câte una de fiecare, dar. Una de fiecare. Dar poate să vă împărțiți cu Data mâncare. trecută ne-a emegit așa, că el o găsit, dar e sută de... Că asta e Nu, doar aici afară, nu se precizează asta, respectiv eu vă dau voi câte o încercare de fiecare. Dar eu cred că ați vă iați din atunci prima. îmi spune. Bine, doamna Ok. arbitru. Da. Gata, Hai. veniți cu cam. Să Let's mergem. go! Hop, hop, hop. Sprânește? Vă ies ceva? Pregătim. Da, care e situația? Eu am spus 3 încercări, dar n-am spus 3 pachete de chibrite. Așa. Deci vii cu noi... Ție unul. Ție unul. Mulțumesc frumos, mulțumesc. Hai, intrați. Ție unul, de să-l dau cu Magalia în sus. Oh, pisica! Așa. Și tu vrei ca noi chiar acum să încercăm a aprinde, da? Când sunteți gata, uite câte frunze uscate aveți.
Noapte bună, băieți!